Bună ziua! Oameni buni, vreau să topesc niște rame vechi. Să vedem dacă pot să scot ceva ceară din ele. Le-am topit, dar sunt puține șanse să scot ceva ceară de aici. Atunci m-am gândit să fac un dispozitiv pe care am să vi-l arăt și dumneavoastră. Este un inel dintr-o platbandă subțire. Am tăiat o plasă antivaroa din aluminiu pentru fund de stup antivaroa. Am îndoit-o peste buza acestui inel. I-am sudat doi suporți, două picioare și deasupra i-am pus o chestie ca să pot pune o greutate pe ea. Pe aceasta o băgăm în oală, e pe dimensiunea oalei. O băgăm în oală și presăm. Presăm foarte tare această boștină care se va duce la fund, pe fundul oalei. Punem o greutate peste acest dispozitiv și o lăsăm să se răcească. După ce se va răci, vom vedea câtă ceară am recuperat din două rame. Iată că s-a răcit, să vedem ce am recuperat. Eu am folosit o oală mică, nu am mulți stupi. Pentru un stupar începător, eu zic că este o metodă bună, decât să le arunci. Nu am mulți stupi. Nu vorbim de stupari cu sute de stupi, care probabil au alte metode. De la două rame, a ieșit o cojiță, altfel aș fi aruncat tot. Am să vărs apa acum. Să vă arăt cum a rămas boștina presată pe fundul ei. Mai sunt câteva granule de ceară. Cred că dacă aș mai fierbe o dată, ar mai ieși o cojiță, dar zic că n-are rost. Dacă vă place metoda, o puteți folosi și dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru vizionare.